În acest videoclip vom vorbi despre influența ciobanilor vlahi asupra stilului etnografic slav central și a obiceiurilor lor folclorice. Migrația păstorilor vlahi a început în urmă cu mai bine de 1000 de ani și a fost un fenomen etnic și ocupațional răspândit în Europa de Est și Nord-Est și în Europa Centrală, departe peste râul Don, până în zona caucaziană și prin peninsula balcanică până în Asia Mică. În ceea ce privește legile medievale din Europa Centrală din secolul XVII până în secolul XVIII, aceste comunități de păstori vlahi au avut vechea lor jurisdicție orală vlahă și drepturi speciale reînnoite periodic de către foștii regi maghiari, germani și polonezi. Au avut o importantă funcție militară ca grăniceri și au participat la apărarea nobilimii. De la mijlocul secolului XVIII, toate comunitățile vlahe au fost sub dominație, dar moștenirea lor culturală și folclorică a rămas în folclorul slav central. Prezența sa poate fi văzută mai ales în cântecele interpretate la începutul secolului 20. În zilele noastre, aceste influențe sunt mai puțin vizibile, dar în ultimii 120 de ani, mulți cercetători cehi, polonezi și slovaci au cercetat aceste elemente folclorice vechi și le-au publicat în peste 200 de rezumate și studii. După cel de-al doilea război mondial, au apărut mai multe studii folclorice dedicate în special tuturor influențelor folclorice vlahe asupra folclorului de astăzi. Rezultatele au fost neașteptate și au dovedit că aceste elemente romanice aveau o vechime de aproximativ 500 de ani sau mai mult și au influențat o mare parte din genul folcloric slav central. Nu putem face excepție de la sutele de cuvinte românești străvechi moștenite de ciobanii slovaci de astăzi împreună, când multe mii de influențe etnografice și folclorice vlahe ne conduc la niște concluzii interesante că pentru o lungă perioadă de timp, coexistența populației cehe, slovace și poloneze și vlahe a generat un amestec cultural slavo-romanic. Acest gen de simbioze culturale și elementele sale sunt unice în zona culturală slavă centrală. În ceea ce privește dezvăluirea rolului antic al moștenirii muzicale vlahe în tradiția muzicală slovacă și cehă, în arhivele și bibliotecile din Praga și Bratislava, cercetătorii au găsit mai multe documente medievale despre cimpoierii vlahi. Toate aceste documente descriu cu acuratețe tradiția folclorică vlahă, mai ales atunci când vorbim despre cimpoi. Cele mai vechi documente cehe care confirmă tradiția cântatului la cimpoiul în cadrul comunităților pastorale vlahe provin din secolul XVI, în martie 1576, când în documentul Rvačovski a apărut pentru prima dată numele lui Vavrinek Leander, iar un an mai târziu, în 1577, aceeași sursă istorică vorbește despre genicul din Crisce Zlato Olomunek, care a cântat foarte bine la cimpoi. Câteva cuvinte despre documentul Rvačovski sau Rvačovski. Acesta este un manuscris medieval slavon scris în chirilică care datează din secolul XV. Acest document este considerat una dintre cele mai vechi și mai importante surse scrise care atestă prezența și activitatea românilor în regiunea Europei Centrale, dar și în Transcarpatia, în Ucraina de astăzi. Documentul menționează un conflict între localnicii români și nobilii maghiari din zonă, oferind informații valoroase despre structura socială și relațiile etnice din acea perioadă. Numele documentului provine de la numele localității Rvačov sau Rvacivka, unde s-a petrecut conflictul descris. Acest manuscris este de mare importanță pentru istoria românilor, deoarece confirmă prezența lor continuă în regiuni din afara granițelor actuale ale României
și oferă detalii despre modul în care comunitățile românești interacționau cu vecinii lor. În același document, multe activități, cum ar fi cântatul cu cimpoiul sau dulcimerul, instrument cu 3 sau 4 coarde, au fost atribuite doar interpreților vlahi și în care putem găsi chiar și o descriere a unuia dintre acești vlahi. Este un bărbat înalt și robust, așa cum sunt alți păstori care trăiesc pe întreg lanțul carpatic până în regiunea Moraviei. În documentul Reveceaovskieho există o descriere completă a unui vlah foarte înalt și puternic care a vizitat orașul. Era ca un păstor printre vitele gălăgioase care par să migreze fără păstorul de vaci. Nu poate înțelege modul nostru de viață, așa că merge repede la turma sa în munți pe pășunea verde, pentru că numai acolo își poate găsi pacea. Cronica Arvachovski ne arată chiar și comportamentul gesticulat al ciobanului vlah, deoarece acest tip de abilitate este specific doar pentru vlahii care știu să cânte bine la cimpoi. Era un bărbat foarte puternic și frumos, cu umeri largi și un trunchi masiv ca un bou, cu ochi căprui și păr negru completat de buze roșii și dinți albi. Când a suflat aer în instrumentul său de cimpoi, am putut observa că toți mușchii îi erau contractați ca niște șerpi răsuciți. Trebuie să menționăm și numele lui, Jiscare Murca de la Jirostarovi pe Psohlovici, pentru că acest om joacă ca un înger, așa că atunci când își realizează creația în fața oamenilor sau a naturii însăși, atunci chiar și animalele sălbatice îngenunchează în fața lui ascultându-i nemișcați spectacolul. În același manuscris, intitulat Rvachovski, putem găsi informații foarte interesante despre 7 sau 9 cimpoieri care au trăit în a doua jumătate a secolului XVI în Moravia de Nord, lângă Hana, pe partea de vest a Podhoroco, între Boscoviciu și Morava Trebovan. Din prima jumătate a secolului XII, documentele locale morave atestă cimpoiul ca o tradiție specifică vlahilor, dar una dintre cele mai importante referințe fac trimitere la un bărbat pe nume Tomas Ovcharski, care a prins și sacrificat mulți miei din turma nobililor locali cu intenția de a face mai multe cimpoiuri din ei. Acesta este cel mai vechi document ceh care atestă fabricarea cimpoiului vlah din piele de miel. O altă mențiune a comunităților vlahe a fost o scrisoare a episcopului catolic al orașului Hucvald, trimisă contelui spaniol de Fuentis, în care îi promitea nobilului spaniol că îi va oferi 10 sau mai mulți vlahi curajoși și pricepuți ca protecție împotriva tâlharilor în timpul călătoriei sale la Praga. 2 zile mai târziu, 8 bărbați puternici au sosit la reședința episcopului și timp de 3 zile au distrat nobilimea locală și oaspeții lor cu cimpoiul și dulcimerii lor, arătându-și talentele muzicale și tehnicile de interpretare pricepute prin multe cântece frumoase. Am găsit unul dintre ultimii lăutari vlahi menționați în manuscrisul lui Mihail Pretorius, care se referă la un cunoscut cimpoier vlah numit Jan Casian din Vsetin. Deși această notă este despre o trupă de 6 lăutari și cimpoieri care au cântat în orașul Vsetin între 1618 și 1620 și au fost foarte apreciați datorită abilităților lor muzicale, atât de publicul bogat, cât și de cel sărac deopotrivă. Este interesant de remarcat că descoperirea și studierea creațiilor folclorice considerate a fi esența spirituală a unei națiuni a început în 1818 în Polonia, în 1838 în Cehia, dar în Republica Slovacă după 1850, deși mai înainte au existat mulți folcloriști locali care au colectat cântece și obiceiuri. Folcloriștii slovaci au fost nedumeriți de puținele particularități ale acestui gen și de tipurile folclorice efectuate în comunitățile rurale,
izolate din munții Tatra. La prima vedere au fost foarte surprinși de numele Valasco, atribuit genului și tipurilor folclorice, apoi de stilul, tipul, tempoul și momentul interpretării unor cântece, dansuri și obiceiuri. Bazându-se doar pe memoria locală și pe unele surse istorice, muzicologii slovaci au început să investigheze aceste creații folclorice ciudate. Începând cu 1894, Leoš Janáček a fost primul cercetător al folclorului slovac din regiunile locuite de foștii vlahi ca Hana, Valachia și Slovaccia Morava. A călătorit pe jos în multe regiuni izolate în căutarea acestui tip special de folclor. După ce a cercetat timp de peste 30 de ani folclorul din Slovacia, Leoš Janáček a fost invitat la 19 iulie 1925 să participe la festivalul Valašski Rock, festivalul valahilor de la Rožnov pod Radnoštem, unde a fost cu adevărat fascinat de frumusețea, ritmul și stilul dansului vlah numit Odmeze Bătuta, interpretat de Rudolf Londin și Karol Langer din Vsetin. În ceea ce privește influențele românești în folclorul slovac, au fost studiate de Otto Elšekov, unul dintre cei mai buni etnomuzicologi, care a subliniat contribuția uriașă a lui Jan Bruck în 1790, când a adunat peste 100 de cântece populare, în care există o mențiune de a face referire la lor numere sau interpretare. Unul dintre cântecele despre care vorbea textul era scris de un păstor vlah în felul următor: ciobanul cântă dintr-un fluier și un valah cântă la un caval, toboșarul cântă la tobă, la trompetă cântă un alt vlah, toți oamenii se distrau când ascultau muzică. În această carte, Elšekov a scris despre instrumentele muzicale tradiționale vlahe, fluier lung și scurt, fluiere cu 3 sau 6 găuri, cimpoi, o vioară cu o singură sau 2 coarde, un fluier lung cu muștiuc, similar cu un clarinet modern,